Are breton. Uite ăla din spate-i dracu, care am stat o oră după el. Mi-au vandalizat un sandwich și uite cum a furat săracul pâine. Doamne, ce lume nebună! Doamne, Dumnezeule! Hai, tati, la mine! Hai, tati! Hai, pis! Hai, mă, guriță, mă! Hai, tata, că n-ajung acolo. Na, aici, lângă drum, și-au făcut săraci de-au dormit aici niște culcușuri. Iată. Unul e varză. Ia uitați ce are. Ăsta 100% e cu panlocopenie. Uite ce e acolo. Nu știu exact câți au fost. Pisoi abandonați. Eu sunt aici, îi caut. Am reușit de-am băgat 3 ok și unul nu e ok. E flasc. Nu știu ce Dumnezeu să fac cu ei, dar aici iară nu merge, lăsați. Haideți că vi arăt acum. Sunt de ieri abandonați, i-am postat pe niște grupuri, eu n-am putut să ajung aici aseară și oricum nu știam dacă sunt blânzi, nu sunt blânzi. Uite, uite-l pe ăsta care arată rău, dar rău. Și ăștia 3 sunt aici. Da, tata.